ciclismul modern pornește din Mega Image, cumpărându-ți baterii pentru schimbătoare. Cum se schimbă bateria la o manetă Shimano Ultegra Di2? Păi, hai să vedem dacă avem șurubelniță în primul rând. Niciodată nu pleca de acasă fără multitool. Da? Desfacem cauciucul și acest șurub. Ai grijă să nu-l pierzi, că o să cadă foarte ușor. Hop! Punem șurubul bine și desfacem această ușiță. Am cumpărat bateriile greșite. Ta-dam! Nu vine să cred. Din nou am cumpărat bateriile greșite. Cu rost, cu chiu cu vai, de bateriile corecte, iar acum ce am așteptat de vreo săptămână de când tot desfac aceste mânere și îmi dau seama că n-am la bateriile bune, hai să vedem. Efectiv, mai întâi înșurubez, închid și apoi testez, chiar dacă n-ar trebui să faci așa. Și momentul adevărului ar trebui să se aprindă o lumină verde aici și nu se aprinde. Dar oare de ce? De schimba, schimbă. Poate știe cineva să-mi explice cum se face și în ce condiții să aprind LED-urile astea.